Binecuvântați sunt cei care au sufletul însetat după El. Nu este afirmația mea, este afirmația Domnului Iisus. Spune, sunt binecuvântați cei care sunt însetați după Domnul, care sunt pasionați după Domnul. Și psalmistul spune așa de frumos, sufletul meu, adică tot ce înseamnă sufletul meu, voință, rațiune, emoții, sentimente, însetează după Dumnezeu cel viu. Și când voi veni și voi vedea fața lui Dumnezeu. Setea asta nu o poate astâmpăra mâncarea bună, alcoolul, sporturi care îți plac, știu eu, jobul care le ai. Această sete poate fi astâmpărată doar de manifestarea prezenței lui Dumnezeu. Problema este că sunt foarte puțini oameni care își mai doresc să fie însetați și înfometați după Dumnezeu. Și atunci Dumnezeu n-are ce să astâmpere. Întrebarea care vreau să-ți pui, ești tu însetat după Dumnezeu?